Deșteptarea. Luca, când ai fost ultima oară într-un cinematograf? Într-un cinematograf? Înainte de pandemie. Înainte, a? Nu da. Ți-e dor așa un pic? Ba da, sincer da. Hai că-ți dau, uite, e un motiv, cel puțin un motiv să te întorci în cinematograf. Vorbim în minutele următoare de documentarul România Sălbatică, cel mai popular film de la TIFF 2021. A avut premiera mondială pe 30 iulie și s-a bucurat de cel mai mare număr de spectatori la ediția aniversară a festivalului. Cred că acest film reușește să facă pentru România ceea ce nu au reușit numeroase campanii de promovare finanțate de guvern să facă. Acest film, produsul a 10 ani de muncă susținută și despre care cred cu tărie că va fi evenimentul cinematografic al anului, ne arată că încă mai avem pentru ce lupta. Ne îndeamnă la conștientizare și responsabilitate, precum și la o informare corectă despre ceea ce se întâmplă cu natura noastră, a declarat Tudor Giurgiu, președintele TIFF, în introducerea din seara premierei. Unde și mai ales de ce ar trebui să vedem România Sălbatică, ne va spune, sper eu, în această dimineață Dan Dinu, unul dintre cei doi realizatori alături de Cosmin Dumitrache. Bună dimineața, Dan Dinu! Bună dimineața! Bună dimineața, băieți, și bine v-ați întors din vacanță! Bine te-am găsit! Uite, te găsim bine! Zine, unde ne putem bucura de România Sălbatică? Păi, așa cum ați spus și voi, în cinematografe, filmul ăsta a fost gândit pentru cinematograf și merită ascultat mai mult decât văzut, pentru că s-a lucrat mult la sunetul filmului, unde ajunge din 17 septembrie. Iar înainte de asta, pentru cei care sunt din București, uite, București e puțin privilegiat. Așa se întâmplă. A fost și Clujul, da, așa cum a fost și Clujul la premieră de altfel, unde au fost peste 2000 de oameni. În București, pe 15 septembrie, avem o premieră de gală, un eveniment special în care cei care vin vor putea asculta și orchestra care a cântat Coloana Sororă. Și, practic, o să fie și un live performance din partea orchestrei cu piese din film, bineînțeles. Se întâlnește publicul și cu voi, cu realizatorii? Categoric, da, categoric, da. Suntem acolo să discutăm, să, nu știu, publicul să primească răspunsuri la anumite întrebări, pentru că ne-au tot întrebat cum a fost toată nebunia asta și cum am reușit să filmăm. Și cred că poveștile din spatele camerei sunt la fel de interesante uneori ca și poveștile din film cu animale. Zine de ce ar trebui să nu ratăm documentarul vostru? Păi, pot să spun într-o perspectivă personală. Eu sunt un mare amator de filme documentare și am avut tot timpul o frustrare că România nu apărea pe niciun film din ăsta mare, fain, de la producătorii mari de film. Și mă simțeam așa nedreptățit. Probabil că de-aia ne-am și apucat de documentarul ăsta uriaș. Și cred eu că cei care vin să vadă filmul or să vadă România așa cum nu au văzut-o până acum. Or să vadă o Românie pentru care, într-adevăr, merită să luptăm, pe care merită să o conservăm, dar fără a avea un film din ăsta manifest în care să ne facem așa foarte activiști pentru mediu. Noi am vrut să arătăm partea frumoasă a lucrurilor, să arătăm aceste povești minunate pe care natura le are și să lăsăm oamenii să gândească de la sine dacă merită cu adevărat să facem protecția asta de care România are nevoie. Dan Dinu, ideea acestui film ți-a venit undeva în 2010. Cum a fost să lucrezi mai bine de 10 ani la proiectul ăsta? A fost o provocare uriașă, dar în același timp cred că a fost și un fel de, nu știu, am simțit-o ca o responsabilitate la un moment dat, pentru că simțeam că trebuie să-l duc până la capăt, orice etapă grea și avut, trebuia să-l duc până la capăt. Și trebuie să fiu sincer, nu m-am gândit atunci că o să dureze atât de mult. Proiectul a fost gândit ca unul fotografic, la finalul căruia trebuia să scoatem un album de fotografie, doar că după 3 ani, colegul meu Cosmin Dumitrache s-a alăturat și am început să lucrăm și la ideea de film. Cele mai vechi secvente din film sunt de undeva de prin 2014. Iar în ultimii 3 ani ne-am focusat doar pe lucrul ăsta. Am terminat, bineînțeles, și albumul de fotografie între timp și acum uite că și filmul. Dan Dinu, mulțumim pentru toate detaliile. Și felicitări. Și felicitări, da. 15 septembrie, mai zi o dată unde vă întâlniți cu publicul și răspundeți la toate întrebările posibile. Da, pe 15 septembrie la București, la Amfiteatrul Mihai Eminescu. Ne vom întâlni cu publicul, vom avea acel live performance de la orchestră și pentru oricine altcineva din 17 septembrie va fi filmul cinematograf. Îți mulțumim tare mult. Pe mine m-ai făcut curios, mai ales că mi-ai spus că are un sunet deosebit, ceea ce pentru filmul românesc trebuie să fie o performanță. Trebuie să vii acolo, atunci sigur o să-ți placă. Îți mulțumesc tare mult, voi fi acolo, mai ales că Europa FM este partener în promovarea acestui documentar, România Sălbatică. Deșteptarea